Dar și iar protestăm la președinție. Dar pe aici trebuie să te duci de protestat. Dar dacă învăț că nu poate nici președintele ăsta și oricum e demisionar, de-am și rost mai are. Dar bă, are ultima zi, dar ultima zi să-și dă-i demisie. Înțeles că avem o petiție, ce scrie acolo? Avem. De fapt e adresată viitoarei președinte sau președinte la masculin, în vedea care. Și cerem ca prima chestie de care se ocupe este să fac ceea ce localitățile, autoritățile locale și cele executive, guvernul, ignorat să facă. Asta se referă o casă lucru de vânzare. Pentru că, după cum și Curtea Supremă de Justiție a spus, el trebuie să primească pe casă. Evident, modalitatea prin care a făcut-o a fost extrem de ineptă, dar oricum, acest om are dreptul la o locuință, ca și noi toți, în special că el a fost veteran de război, are 6 ani de protest non-stop în stradă. Așa că noi mergem acum cu speranța că petiția să fie registrată, o să primim un răspuns pozitiv și iarna aceasta, tot de pânzare, să doarmă la casă. Casa lui. Că el și acum stă într-o colibă, dar cam în spațiu public. Da, bun, dar înțeleg cum ai semnat cineva petiția asta, cam cât e? Noi am început o petiție online, acum o lună jumate, undeva o lună jumate în urmă. Și în toată această perioadă au semnat vreo 740 de persoane. Comentarii foarte multe, la fel era în sprijinul lui Tudor Pânzari. Și respectiv, acum credem că trebuie să-i spunem autorităților să vociferăm cumva acest suport. Așa că de asta suntem azi aici. 740 semnatari, da. O să-l impresioneze oare pe președinte? Eu cred că ar trebui. Sau consilierii lui. Chiar dacă numai eu plec cu petiții, oricum el sau ea ar trebui să mă asculte. Pentru că sunt și eu un cetățean al acestei țări și am venit aici să sprijinim un om care tot e cetățean al acestei țări. Așa că nu cred că numărul contează foarte mult. Sandu, ești cu noi ori împotriva noastră? Cu voi, desigur. Care împotriva noastră? Și băieții ăștia erau cu noi, dar văd că Sandu duce încolo, o apucat-o și încolo. S-o lua după Sandu, a? Da. Adică s-o lua. Vrem să lăsăm o petiție? Scoatem? Nu scoatem, domnișoară. Este sfatul țărbul în sala de audiență a președinței, să-și mergeți acolo și lăsați petiție, plângi și ai de dumneavoastră. Acolo lucrează, da? Da, aici nu e nici un consilier să ne primească, să ne audieze. Trebuie să-l programați, nu-ți permite aici. Numai cu programare. Da. Ele. Ei, oricum, o schimbi președintele, schimbi consilierii, adică să o registrăm oficial. And what is this building here? So it's where place where you can register official petitions. What is this building here? Oh, this is as well, I think, the presidency of Moldova. Quite weirdly, there are two buildings. But that, the old one doesn't work because it has been ruined and hasn't been restored yet. Cum vrei? Auzi că cine e persoana petiționară? Nu ta ești petiționară și noi 740 semnatari. Mă, tot o să o duc să-și iei cafea. Noi, de fapt, am mai inițiat o petiție online, acum undeva două luni. În ea era mesajul care, de fapt, este și aici, adică explicăm ce s-a întâmplat lui Tudor, de ce el protestează de 6 ani deja în stradă, și respectiv pentru că sistemul judecătoresc și guvernul nu a făcut absolut nimic pentru a-l ajuta. Adică considerăm că, nu știu, ultima instanță, am zis să apelăm și la președintele Republicii Moldova, viitorul președinte, cine să fie, se ocupe mult prioritar de această problemă. Acolo vin mai de la Fantan, caut o urnă și nu găsesc o urnă. Ei, în țara asta multe nu funcționează. Acum ți-ai găsit să te plângi pe tomberoane. N-are casă, de el vrea tomberoane. Apoi, hai, intrăm cu petiția. Într-o persoană care depune petiția. Doar, da? Noi tăți am semnat. 740, dar noi chemăm chiar pe tăți 740. Este un regim de control acces, nu putem văd. Dar președintele nu e aici, aici sunt numai domnule angajați mărunți. Dumneavoastră sunteți petiționar, intrați numai dumneavoastră. Nu noi tăți am semnat, 740 de oameni. Intrați dumneavoastră. Și? Și poate cineva să filmeze. Pentru și.
Cum pentru ce? Pentru transparență, omule! Pentru democrație și transparență se filmează de obicei. Ia uitați, voi ne filmați în fiecare zi, dar noi măcar când venim cu petiție, nu se poate. Dacă eu iau camera, îmi permiteți să filmez? Nu. E, hai să protestăm și poate să o răzgândiți. Trebuie permisiune de la administrație. Dar nu așa! Libertatea de exprimare e un drept fundamental! Vrem să filmăm! Rușine, faza salii de audiență, președinții nu permite la oamenii cu camera! Rușine! Vrem atitudine democratică, vrem transparență în activitatea președinției. Suntem 740 de semnatari, dar am venit numai 3 oameni. Vă temeți de un om cu camera? Anișoara, nu te tem că acolo e mafia, o să te mănânce. Mafioților, ce-ați furat de ascundeți de camere video? Ce întrem tăți? Nu. Lui David îi dați voie, da? Pentru? Ca să filmeze. Da, doar să filmeze. Pentru canadieni. Ca să vadă Canada ce se întâmplă în Moldova. Permite-mi. Dumneavoastră, vă filmați. În primul rând, nu sunteți cetățean al Republicii Moldova. Dar are drepturi fundamentale, băi, cetățeanule, băi. He's asking me for identification? Da, vrea buletin. Yes, do you have ID? Yeah. Dumnealui nici nu cetățean al Republicii Moldova. Păi nu trebuie cetățeni, băi, omule, ăsta e un drept fundamental, ăsta e drept universal, libertate de exprimare. Așteaptă-te. Băi, polițai, plouat și ești, băi, habar n-ai de drepturile omului. Și că nici nu e cetățean, dar pentru ce trebuie cetățean? Jos, sala de audiență, cetățean! El nu e cetățean și nu-i lasă, eu sunt cetățean și tot nu mă lasă. Într-azul meu așa. Dar eu sunt cetățean. Cetățean al Republicii Moldova. Da, domnul polițist. Domnul Brega, dacă dumneavoastră să fiți în insistență, eu să fiu nevoit să aplic forța fizică. Păi dar n-ai temei să aplici forța fizică. Vreau să intru într-un birou de audiență. Vreau să intru în birou de audiență la președinție. Vreau să intru în audiență la președinte. Vreau un birou de audiență. Nu e un drept fundamental. Exact, vreau să vorbesc cu un consilier. Cu cine este aici, un angajat? Consilierul ăsta vă da o declarație dacă... Dar nu vreau declarație, vreau să văd cum se înregistrează petiția. E un drept fundamental de acces la informație. E petiție doamna, semnată de mine. Doamna în cauză, care e responsabil de petiționar, e permis, domnule. Și eu tot sunt responsabil de petiționar. Vă faci simări, ori să vă dăi jur. Păi hai întrebați, de ce nu ne primește și pe noi? Mafioților, tâlharilor. Sper că Maia Sandu schimbi comportamentul ăsta la președinție. Sau Dodon, dacă o fi capabil, dar mă îndoiesc. Atâta informație ascunde președinția. Vă dați seama ce cuib mafiot e aici? Uite, semnătura mea este acolo. 740 de oameni au semnat. Mafia rășită și plouată. Sovieticilor! Staliniștilor! Mafioților! Bandiților! Măcar gine știți a filma. Nouă ne interzice să filmăm, dar voi filmați și cu telefonul mobil și cu camera de perete. Sandu, tot e din cauza ta. Și din cauza mea, deamă. Vezi pe cine ai votat? Eu n-am votat pe nimeni. Vezi de ce? Dacă n-ai votat, de atât avem și așa guvernare. Problema mea că eu nu m-am născut la 42 de ani ca tine. Și așa bucuroasă, n-ai vezi că ni s-au încălcat drepturile. Da, da. Da. Din alt punct de vedere am înregistrat petiția. Și crezi că o să răspundă dacă ei nu te-au lăsat să asiști acolo? Eu nu prea mă aștept că eu să răspundă da, măcar formal. Hai să vedem. Cum s-o primiți petiția asta? Semnătura iese, dar eu apar aici.
Dacă sincer mă întreba de ce nu ai depus petiția și eu am explicat, îți dai seama cu, adică vă dați seama că un om care trăiește în stradă 6 ani nu prea are toate resursele ca să scrie petiție. El nici nu știe ce să mănâncă internetul. Și în a doilea rând, ca să nu fim ipocriți, deja să știi de câți ani ai încercat și în instanță, și la guvern, și la localitate. Îi trebuiau să autosesizeze, nu să aștepți sesizarea deja noastră. Noi, da, exact, și noi ca cetățeni putem să sesizăm organul, nu trebuie taman el. Am inițiat. El azi trăiește, mâine nu trăiește. Am uși în comă iarăși. Trebuie ei să vii la mine, la coliba mea, să depună... Să-ți propună, da. Să-i propună, hai, poate să scriu petiții, poate renunț la protest. Ceva. Dar eu nu îi văd atunci când vin să protestez. Câteva polițiști și gata. Poneată. Deci așteptăm cât, mi-au zis? Maxim o lună, dar sper să răspundă mai repede. Poate le-am dat obraz, poate o răuniți la coliba mea să le pun, adică... Dacă nu, actualul președinte, poate și celălalt, poate măcar un consilier a trimite. Da, noi sperăm că primul lucru de care se ocupe viitorul președinte o să vină în oficiu, o să vadă petiția noastră și zică hai să dăm o casă lui Tudor, pentru că omul merită. Și dacă vreți să arăți că e diferit de toți ceilalți președinți care au fost, poate o să, nu știu, să facă așa o mișcare mai neobișnuită și într-adevăr o să asculte un cetățean acestei țări. Și nu numai un cetățean, dar încă 740 care îl susțin. Petiția, da. Bun, mulțumim pentru acțiune. Și halal așa poliției! Ești satisfăcut că am înregistrat petiția, că am făcut? Da, cu. Da. And now, what is the next step? Ce facem mai departe? Care e următorul pas? Eu nu cunosc nimic. Așteptăm și protestăm din când în când. Și probabil să inițiem o campanie de fonduri pentru Tudor Pânzar, pentru că vine iarna, să fie a șaptea iarnă pe care Tudor Pânzar trece în stradă și noi sperăm să nu fie asta cazul, așa că o simțim cât mai degrabă. E deamă este a șaptea iarnă, deamă și o șapoacă. Îți pare așa de frig, parcă iarna, da? E vreo lună, dar noaptea e frig, Oleg. Eu tot noaptea fac foc, dacă mă crez. La 1, jumătate, la 2, eu le-am fac foc până la ora 5. Deci nu prea dormi? Nu dorm, eu dimineața beau tabletă, după asta dorm. Dorm o 3 ore. Hai să ne implicăm, să-i dăm șansă și președintelui sau președintei.